Salutare toată lumea, sunt Mihai și astăzi facem un nou videoclip. O să anunț un giveaway. Da, giveaway. Și pun la bătaie ce trebuie să faceți întâi și după aia vă zic premiile. Ce trebuie să faceți întâi? Trebuie să dați orice comentariu. Cel mai bine, unul frumos, nu vă gândiți, dar unul frumos. Care o să fie cel mai frumos comentariu, adică scris, de exemplu, vai Mihai, canalul tău este foarte frumos, ceva în genul, deci, na, un fel. Și cel mai frumos, cum să zic, comentariu va primi cele două comentarii cele mai frumoase. Primul va primi de ăsta se pune și la creion, dacă nu stați puțin, deci uitați cum așa arată, uitați cum așa umetă, stați puțin. Dacă nu mă credeți că este, dacă nu merge, deci uitați, luați așa un creion, vedeți partea asta, îl băgați așa și, de exemplu, sunteți la școală, bă, uite, frate, Star Wars, o să mai fac giveaway-uri și scrieți ceva gen, și și ți se descurci, parcă știi, vorbește așa că, ceva, și în același timp te zice și scrii, poți să faci parcă sabie lasă și așa, piu, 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 dacă era piu, piu, piu. Dar giveaway-ul acum s-a terminat. Eu v-am arătat și celălalt Chewbacca are tot la fel, uitați, tot la fel, așa arată Chewbacca, stați puțin. Cam așa arată Chewbacca, așa are din asta aici, cam așa e fața lui Chewbacca. Și așa ziceți, știți, vă luptați, pentru că ăsta, Chewbacca, este de partea bună și acesta este de partea rea. Deci, cam atât cu acest giveaway și videoclip. Cam acest cu atât videoclip, eu sunt Mihai și v-am salutat.